Dacă vă tot apare 11-11 în calea dumneavoastră, la început această întâmplare ar putea că este o coincidență, dar cercetând mai departe veți descoperi că are un puternic mesaj spiritual ascuns în interior, așa că asigurați-vă că nu o ratați. Fiecare număr, la fel ca fiecare suflet, poartă o semnătură energetică diferită. 11-11 înseamnă că Universul încearcă să comunice cu tine. Ghizilor noștri spirituali, îngerii păzitori sau sine superioare le place să ne vorbească prin diferite metode, cum ar fi îndreptarea atenției către repetarea numerelor. Aceste sincronicități pot fi greu de interpretat, prin urmare este important să învățați să decifrați mesaje din spatele numerelor. Pe măsură ce conștiința voastră se extinde, vă veți descoperi că vedeți 11-11 din ce în ce mai des. Acest fenomen are loc pentru a ne aminti de puternicele schimbări cosmice care au loc în acest timp frumos de tranziție pe planetă. De asemenea, ne aduce atenția asupra gândurilor și sentimentelor noastre prezente. Funcționează ca un apel de trezire pentru a ne aduce conștientizarea în momentul prezent și a deveni mai conștienți de noi înșine. În plus, ne reamintește că întotdeauna avem îndrumări și mai multă înțelepciune atunci când ne simțim blocați, speriați sau frustrați. 11 numerologie. Potrivit numerologiei, numărul 11 este un număr maestru legat de intuiție, conexiune psihică, înțelegere, inițiere și iluminare. Numărul 1 însuși înseamnă creație, conducere și manifestare, așa că atunci când ai 11, energia este mărită și plină de mare potențial. Se spune că a vedea 11 înseamnă că ești pe calea cea bună și că acțiunile tale sunt aliniate cu scopul sufletului tău. Cu toate acestea, acest lucru va varia și va avea semnificații diferite pentru diferiți oameni în diferite etape ale vieții lor. Trebuie să te întrebi ce înseamnă 11 pentru tine, ce făceai, gândeai sau simțeai când ai văzut aceste numere. Într-un moment ar putea însemna fii atent, iar în altă zi ar putea însemna ești pe calea cea bună. Este important să-ți dezvolți intuiția. Acum v-am obișnuit, avem chiar și un înger, a cărui perioadă de influență este între 11 și 11-20. El este simbolul seninătății și norocului. El te ajută să te calmezi cu energia lui pașnică, îl poți invoca și îi cere ajutorul în practica meditației. El aduce noroc celor care au nevoie. De asemenea, te ajută să-ți organizezi gândurile și să-ți găsești echilibrul în viață. El te ajută să te transformi într-o persoană fidelă, pentru care sinceritatea și onestitatea sunt esențiale. 11 portal. Unii spun că 11 este o poartă puternică care se aliniază în tărâmurile superioare ale conexiunii spirituale. Acest lucru se datorează faptului că numărul 11 reprezintă doi piloni care împreună creează o poartă sau un portal. La fel ca o ușă, este făcut din două laturi egale care creează o ușă pentru a merge dintr-un loc în altul, din trecut în viitor, din 3D în 5D sau de la frică la iubire. În această perioadă încercați să rămâneți pe pământ în momentul prezent. Cu cât poți fi mai prezent, cu atât vei fi mai disponibil pentru creștere și vei înțelege mai bine mesajul care ți se oferă prin sincronicități. Este esențial să devenim stăpâni pe noi înșine, în loc să ne cedăm în fața negativității și haosului din jurul nostru. Trebuie să ne recâștigăm puterea internă, să învățăm să ne guvernăm. Mai mult, trebuie să ne străduim să învățăm să coexistăm cu toate ființele de pe planetă. Încercați să meditați în timpul portalului 11 să fiți receptivi la orice semne și oportunități care apar. Întrebați-vă, ce noi oportunități sau uși mi se deschid în acest portal? De asemenea, fiți foarte clar despre ceea ce doriți să manifestați în viața voastră și declarați-l vibrațional. Puneți o dorință și stabilește intenția pentru ceea ce vrei să vezi. Transmite ora 11. Semnifică transformare și vindecare. Ego-ul tău se va destrăma încetul cu încetul și te vei putea bucura cu adevărat de viață, în timp ce lumea se va vindeca și tot răul de pe pământ va dispărea. Pe măsură ce sufletele noastre devin mai curate, pământul va fi cufundat într-o perfectă armonie. La viitoare când îți va mai apărea pe ceas ora 11, încearcă să-ți conștientizezi gândurile și emoțiile pentru a te asigura că ești pe aceeași frecvență cu cea a Universului. Trebuie să te angajezi pe deplin în momentul prezent și să lași în urmă tot ceea ce nu-ți permite să evoluezi. Dacă ești într-o perioadă mai complicată a vieții, ora 11 va încerca să-ți transmită că e momentul să gândești pozitiv și să practici recunoștința.
doar așa vei putea depăși acele momente. 11 în relații. Această repetiție este strâns legată de relații spirituale, sacre, acele relații care te ajută să evoluezi și să crești. Atunci când ți apare 11, înseamnă că trebuie să fii mai atent în jurul tău, deoarece acea persoană care are o relație sacră este în apropiere. Mai mult, dacă e singur, ora 11 poate semnifica și faptul că sufletul tău pereche urmează să apară. Dacă ai o anumită persoană în minte și te uiți la ceas și vezi că este ora 11, are un rol foarte important în vindecarea ta spirituală și că întâlnirea voastră nu a fost o simplă coincidență. Aveți un drum lung de parcurs împreună. Să faci și cum să profiți de energia numărului 1. 1. Ascultă-ți intuiția. Atunci când numărul 1 ți apare regulat în diverse moduri, înseamnă că trebuie să-ți asculți intuiția pentru a te putea bucura de plin de lucrurile uimitoare care urmează să apară în viața ta. Fii deschis, urmează un lung proces de conștientizare care te va duce cu un pas mai aproape de adevărul suprem. Vei primi îndrumare divine din partea semnului tău superior atât timp când nu vei refuza acest lucru. Încearcă să fii deschis și conștient față de lucruri uimitoare pe care le vei primi în viața ta. Fii prezent, încearcă să te menții ancorat în prezent, să practici recunoștința. Lasă în urmă tot ceea ce nu-ți mai trebuie și folosește-te de toate resursele prezentului pentru a-ți putea aduce la bun sfârșit misiunea personală. Concentrează-te pe obiectivele tale și acționează în acest sens. Cum că știi ce semnificație puternică are ora 11, sigur vei da mai multă atenție acestei sincronicități. Nu uita să spui o dorință atunci când ți apare această oră pe ceas. Este foarte posibil ca aceasta să se împlinească. Tu ce crezi despre această coincidență? Cât de des ți se arată în cale? Mulțumesc foarte mult pentru vizionare și nu uita să lași un like și un subscribe pentru a vedea și următoarele clipuri.